Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea concret ce urmează între voi și persoana iubită. Țineți cont că este o etalare colectivă, așadar nu se poate potrivi cu toată lumea și țineți cont că unii vor rezona mai mult cu această etalare, alții mai puțin. Totuși, dacă titlul acestei etalări v-a convins să intrați pe această etalare, vor fi mesaje pentru voi în aceasta. Așadar, vă rog să urmăriți etalarea până la capăt pentru a vă asigura că obțineți toate mesajele. Desigur, voi va trebui să discerneți ce anume se potrivește cu voi și ce anume nu. Hai să vedem care e situația dintre voi și persoana voastră de interes. Și avem așa: situație centrală, obstacol, trecut, viitor. Opa. Energia voastră în legătură cu persoana voastră de interes, energia persoanei voastre de interes în legătură cu voi, clarificarea situației, 6 de săbii, circumstanțe externe, 5 de săbii, speranțe și temeri, rege de săbii și rezultatul final este dat de spânzuratul. Bun, acum ce este foarte important ca voi să știți este pur și simplu faptul că aici vorbim de o dinamică în care voi nu mai sunteți împreună cu această persoană, fie sunteți într-o separare, alții dintre voi puteți să fiți pur și simplu într-o pauză, dar nu se vede ca și cum energia dintre voi și această persoană este foarte bine definită, ca fiind lucrurile finalizate de tot, sau aveți de gând să vă mai dați o șansă. Se vede ca și cum sunteți într-un spațiu de tăcere, într-un spațiu în care comunicarea este mai rară și este destul de limitată, probabil anumite aspecte organizatorice, chestii din viața de zi cu zi, rutină, lucruri de această natură. Pare că, totuși, voi ați ales să vă distanțați, voi ați ales să vă îndepărtați de această dinamică și de această conexiune, pentru că ați sesizat că energia acestei persoane nu se focalizează asupra voastră și asupra acestei relații. Pentru unii dintre voi poate să fie pur și simplu faptul că această persoană se preocupă doar de rutină sau doar de lucrurile din viața de zi cu zi, se focusează foarte mult pe carieră și nu vă acordă atenție sau alege în mod void să nu se deschidă emoțional prea tare față de voi, ceea ce v-a făcut să vă simțiți efectiv ca și cum voi depuneți eforturi și le depuneți degeaba și că această persoană nu se va schimba niciodată, ceea ce este destul de trist pentru perspectiva voastră de poveste. Și pare că voi încercați acum să eliberați această persoană, să lăsați această relație în urmă și pur și simplu să continuați să vă vedeți de drum în speranța că va exista o persoană sau o situație care să fie aliniat cu energia voastră. În ceea ce ține de situația dintre voi și această persoană, regina de săbii ne arată faptul că este această dinamică, este această energie destul de rigidă, destul de rece, destul de, nu neapărat zgârcită, aș putea spune, ci mai degrabă în care fiecare e cu trebușoarele lui, cu gândurile lui, cu opiniile lui, cu părerile sale, dar nu există foarte mult spațiu de colaborare. Nu înseamnă că nu ați vrea sau nu ați încercat, ci pur și simplu ați sesizat că nu aveți cu cine și că și dacă încercați să atrageți atenția asupra unor dezechilibre, asupra unor blocaje, această persoană nu neapărat reușește să vă înțeleagă, nu neapărat reușește să facă ceva pentru binele relației și ajunge să se simtă toată situația ca și cum doar voi vă luptați pentru conexiunea asta, doar voi vreți relația asta, doar voi faceți ceea ce trebuie și se simte ca și cum voi ați cam obosit. În ceea ce ține de obstacolul dintre voi și această persoană avem îndrăgostiții. Pentru unii dintre voi poate să fie într-adevăr vorba de o terță parte. Ce aș vrea să menționez aici? Aici terța parte apare dacă cumva voi v-ați distanțat de mai mult timp de această persoană. Dacă distanțarea a fost recentă, momentan nu se vede această terță parte, dar este vorba totuși de alegeri, de alege să depune efort în această conexiune sau să depună în tot ceea ce este omenește posibil mai puțin această dinamică.
Și cred că aici este problema pe care o veți avea majoritatea dintre voi, pentru că această persoană încă refuză vehement, da? Să depună efort în această dinamică, să se deschidă emoțional, să facă ceea ce trebuie pentru binele acestei conexiuni, pentru că nu este vorba doar să fie pe placul vostru sau doar să fie pe placul ei, ci pur și simplu să fie mai bine pentru voi ca și cuplu. În ceea ce ține de energia acestei persoane, avem turnul, ceea ce ne arată destul de clar și destul de răspicat că această persoană are o realizare foarte cruntă în legătură cu plecarea voastră, îndepărtarea voastră de această dinamică, de această relație și cu greșelile pe care le-a avut de-a lungul timpului. Aici puteți să vă treziți cu această persoană chiar că începe să vă viseze, începe să aibă foarte multe remușcări, foarte multe gânduri în legătură cu timpul petrecut împreună, ce era bine, de ce nu mai este așa de bine și se simte că și cum această persoană nu mai are pic de stabilitate în viața sa din cauza faptului că voi lipsiți de acolo. Totuși, vă puteți aștepta ca această persoană să încerce să vă contacteze, dar nu o face din cauza faptului că este în energie, nu știu, mai conștientă, mai înțeleaptă, care este dispusă să facă schimbări, ci pur și simplu această persoană încearcă să se agațe de tot ce mai poate pentru ca lucrurile să rămână cum erau înainte sau cât mai aproape de acea variantă. Persoana voastră urăște schimbările, nu le vrea ca lucrurile să fie întotdeauna la fel, chiar dacă uneori acel nivel al lucrurilor, de a se întâmpla pur și simplu, poate să fie un nivel destul de toxic sau să nu fie suficient, să facă mai mult rău decât bine, dar pentru această persoană, noțiunea ca lucrurile să rămână la fel înseamnă confort și siguranță. În ceea ce ține de viitorul imediat apropiat, voi vă dați seama că trebuie să vă eliberați cu totul de această dinamică și că nu puteți să vă eliberați doar cu jumătate de măsură, doar așa să vă îndepărtați cu corpul, dar sufletul să fie tot în această dinamică și nu mai puteți să permiteți acest lucru să vă afecteze starea emoțională, gândurile și spiritul. Și atunci, aici cu judecata spune că are loc un proces. Poate să fie o meditație mai puternică, poate să fie pentru unii dintre voi o conștientizare, o realizare sau faptul că vine o informație care pentru voi este eliberatoare și vă dați seama că nu trebuie să purtați această persoană și această dinamică în gând și în inimă atâta timp cât nu vă oferă absolut nimic. Cu clarificarea situației dintre voi, fiind 6 de săbii, aici spune că voi alegeți să vă îndepărtați, să vă răciți, să nu mai așteptați această persoană și să mergeți înainte cu viața voastră, pur și simplu. Ați conștientizat că, da, ok, voi ați așteptat, voi ați sperat, voi ați încercat, ați făcut tot ceea ce a ținut de voi, dar dacă această persoană nu lucrează cu voi, voi doar ajungeți să vă consumați energia și asta nu vă ajută cu absolut nimic. Am discutat deja despre 5 de săbii și despre ceea ce înseamnă în această dinamică, pentru cine înseamnă o terță persoană și pentru cine înseamnă doar că aici nu e vorba de terțe persoane, ci doar de alegerile făcute și aici mai poate să fie încă o semnificație și anume că există multe secrete între voi și persoana voastră care vor începe să iasă la iveală. Tocmai de aceea, pentru unii dintre voi, această judecată poate să însemne că voi veți afla o parte din aceste secrete și prin aceste secrete, prin aflarea lor, voi vă dați seama că ați investit degeaba, ați sperat degeaba, ați așteptat degeaba și vă dați voie să ieșiți cu totul din această dinamică odată pentru totdeauna. Cu speranțe și temeri, încă vă agățați de speranța că această persoană poate ar fi persoana potrivită pentru voi, pentru că avem rege și regină de săbii. Ceea ce nu realizați voi însă este că această persoană nu este la nivelul vostru, chiar dacă voi v-ați dori, este doar o proiecție, o dorință, o speranță voastră, da? Că această persoană este la nivelul vostru. Realmente nu este și realmente cred că știți deja lucrurile astea. Dar este ca și cum voi ați vrut să vedeți persoana voastră într-o formă mai evoluată, într-o formă mai realizată decât ceea ce este acum. Felul în care voi o vedeți și părțile pozitive ale sale pe care voi le vedeți sunt încă în fază incipientă. Nu sunt la nivelul la care voi sperați sau vă gândiți de această persoană. Deci un pic de atenție că tendința voastră de a vedea potențialul într-un om vă face să rămâneți agățați de această persoană, chiar dacă această persoană nu are acele calități nici măcar pe jumătate din ceea ce vedeți și sperați voi. Iar ca și rezultat cu spânzuratul,
eu aici spune destul de interesant că voi ajungeți la o concluzie foarte puternică și la o conștientizare care vă delimitează viața în două, ceea ce s-a întâmplat înainte de această realizare și ceea ce se va întâmpla după, ceea ce înseamnă că odată cu această realizare pe care voi o veți avea cu judecata, voi veți lua decizii radicale să schimbați modul în care trăiți viața, să vă schimbați obiceiurile, să vă schimbați rutina, să schimbați modul în care vedeți lucrurile și chiar modul în care gândiți și judecați relațiile, chiar modul de a mânca, modul de a trăi, activitățile pe care le faceți în timp liber, absolut totul se schimbă de îndată ce voi aveți această realizare. Deci aici nu neapărat mi se pare că este o dinamică în care voi vă puteți aștepta la o reconciliere, ci mai degrabă voi vă aduceți aminte de cine sunteți voi și vă dați voie să trăiți viața așa cum simțiți voi, așa cum aveți nevoie, așa cum meritați voi, fără neapărat să mai țineți cont de ceilalți oameni, fără neapărat să mai intrați într-o stare de autosacrificiu, ci mai degrabă de data asta cu spânzuratul a simți că ieșiți din această stare. Bun. Hai să vedem intențiile, sentimentele și următorii pași ai acestei persoane față de voi. Intențiile sale față de voi, 6 de cupe. Doi de pentagrame. Temperanța, as de pentagrame. Sentimentele sale față de voi. Hierofantul. 10 de cupe. Cavalerul de bâte. 8 de pentagrame. Următorii 6 pași față de voi. 9 de cupe. Cavaler de pentagrame. 8 de bâte. 3 de săbi. La cum se vede energia de această dată, pot să vă zic din start, cu 6 de cupe, această persoană se gândește și speră la o împăcare, speră că lucrurile pot să fie iar cum au fost, dar nu este neapărat o dorință de a schimba, de a îmbunătăți, de a încerca ceva. Nu avem cărți de efort din partea acestei persoane. Cu 2 de pentagrame și temperanța, eu vă spune că această persoană are tendința de a merge înainte și înapoi cu ideea de a face ceva pași, de a aduce ceva schimbări în această dinamică și de a face lucrurile să funcționeze. Este ca și cum odată persoana asta își dă seama că are dreptate, în secunda următoare consideră că ea are dreptate și că voi de fapt cereți prea mult. Este o energie foarte instabilă și foarte nesigură. Este ca și cum persoana asta știe că vrea împăcare, dar este foarte inconfortabil să facă pașii necesari pentru a obține acea împăcare. Dacă se poate să aibă toate beneficiile, dar fără pic de efort, ar fi ideal pentru această persoană, dar nu are neapărat o energie de consecvență, de schimbare, de îmbunătățire, de a face lucrurile într-o manieră care să fie benefică și pentru voi. În ceea ce ține de asul de pentagrame, avem totuși o încercare, o propunere, o sugestie care poate să vină de la această persoană de a relua lucrurile și de a încerca să o luați de la capăt. Singura problemă este doar un as, ceea ce înseamnă că nu ni se promite că această persoană va fi consecventă cu această propunere până la capăt sau că se va ține de promisiunile pe care vi le poate face. De aceea va trebui să priviți cu foarte mare claritate și luciditate tot ceea ce se întâmplă și să luați o decizie cu sânge rece. De ce? Pentru că persoana asta vrea, da? Dar persoana asta nu prea face. Asta este diferența pe care o avem între, nu știu, cărțile astea, cărțile de 6 de cupe și temperanța și asul de pentagrame. Persoana asta, dacă face o mișcare, face cu foarte mari greutăți, foarte lent și nu se promite că rămâne consecventă. De asta și zic, aici nu neapărat se promite că persoana se va ține de ceea ce promite, da?
cu sentimente, cu hierofantul și 10 de cupe. Pare că voi pentru această persoană reprezentați un ideal. Totuși, această persoană cumva nu concepe că idealul pentru a se menține are nevoie de efort și muncă. Este ca și cum persoana asta se simte bine alături de voi, poate să recunoască că a fost o perioadă frumoasă cea pe care a trăit-o alături de voi, dar nu simte că ar trebui sau că se poate face mai mult decât s-a făcut deja. Este ca și cum această persoană vă spune: eu ți-am dat tot ce am putut, eu am făcut tot ce am putut, dacă îți convine bine, dacă nu, nu. Cu toate că vă vrea înapoi în viața sa, dar nu vrea să depună efort. Și un pic de atenție, pentru că lucrurile deja aici încep să se nu vreau să zic înrăutățească, dar este ca și cum partea cea mai bună pe care o puteați trăi în această dinamică, în această relație, în această situație, deja s-a trăit și acum orice acceptați cumva va fi mai puțin decât aceea. Deci cumva nu mai are unde să crească această dinamică. În ceea ce ține de cavaler de bâte și 8 de pentagrame, această persoană vă vrea în viața sa și vrea să facă pași către voi, să vă aducă înapoi în viața sa, vrea să depună efortul, dar această dorință de a depune efortul acum apare, acum dispare, acum apare, acum dispare. Nu este ceva stabil, nu este ceva după care să vă luați. În legătură cu acțiunile sale față de voi, cu 9 de cupe și cavaler de pentagrame, această persoană totuși este foarte comodă. Nu înseamnă neapărat că îi place situația cum este între voi, dar înseamnă că nu vrea să depună pași suplimentari și foarte, foarte greu vă face pași către voi. Va spune vrute și nevrute cu cavaler de pentagrame și 8 de bâte, dar cu 3 de spade până la urmă tot vă dezamăgește, tot vă rănește și tot rămâneți la concluzia că oricâte șanse îți da acestei dinamici și acestei persoane de schimbat în moduri semnificative, de îmbunătățit în moduri semnificative, din păcate nu are cum să se întâmple. Persoana voastră nu este suficient de matură și nu este pregătită să facă așa ceva și nici nu are măcar o intenție consecventă de a face lucrurile să se întâmple ca să poată să urmeze cu acțiune printr-o minune sau ceva. Nu, aici aveți de-a face doar cu o persoană care se gândește: ok, vreau persoana asta înapoi, dar nu vreau să fac nimic. Nu vreau să schimb nimic, nu vreau să îmbunătățesc nimic, nu vreau să, nu știu, îmi asum responsabilitatea pentru nimic. Dacă e o problemă, eu vreau să mă plâng. Dacă e ceva, eu vreau să cer, dar nu vreau să ofer nimic. Ce ne spune și Romance Angels? Și avem așa: separare. Timpul la depărtare de partenerul tău este la orizont. Deci, pentru voi e mai bine să rămâneți separați. Va exista o tendință de reconciliere din partea acestei persoane. Nu este ca și cum această persoană nu vine către voi. Problema este că voi trebuie să vă gândiți: ok, persoana vine, dar mai merită? Pentru că eu știu că depun efort și dacă vă uitați pe această carte, deja femeia este foarte albă și secătuită de puteri, iar el este plin de energie. Deci un pic de atenție, că unii dintre voi s-ar putea să fiți cu această persoană, de fapt. De ce? Pentru că o hrăniți cu energie și în momentul în care această persoană rămâne fără energie, va încerca să revină la voi. Atenție foarte mare, fiți precauți, fiți atenți, pentru că nu-mi pare că această dinamică sau această relație vă servește vouă cu absolut nimic. Toate beneficiile sunt la partener. Decepție. Cineva poartă măști în această dinamică. Deci un pic de atenție, că aici avem de-a face cu energii de minciuni, energii de lucruri care nu sunt adevărate, promisiuni care nici măcar nu vin cu o intenție de a se ține de ele, dar aminte cu acțiuni. Atenție foarte mare la ceea ce vă va promite și vă va spune această persoană, pentru că nu se va ține de asta. Recomandarea voastră este să vă retrageți cu totul din această conexiune. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Dacă aveți nevoie de o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere, mă puteți contacta pe WhatsApp sau puteți intra direct pe site pentru a comanda de acolo o etalare personală. La revedere!